Și tot timpul ăsta, Chuck Norris mai implora să nu-i mai dau, bă. Înțelegi? Și-au venit împreună și cu Wiggles. Și-au făcut de rahat totuși în fața lor, că le-a spus că le-a frecat la tuturor oamenilor din jur. Și în urma faptul, i-a frecat și nevasta lui Samaran, ca să știi foarte bine. Doamne, e fier, bă. Bună ziua, după ce vă să vezi, domnii? Da, stai, șeful, de ce l-ai băgat pe Nicolas ca să fii waitress? Lasă că e mai bine așa, când așa nu face nimic acasă, stă caputoarea. Hai! Doriți să comandați ceva? Eu vreau tuta liberă. What the fuck is that? Un cocktail, sirop de tute albe cu cola. Păi, da, sofisticat ești tu mai nou, bă. Da, eu doresc o halbă. Da, și eu două. Da, și eu la fel. Două halbe la domnul? No, două butoaie, cu beri. Bun. Și domnul copilul de aur? Eu nu mă un țap, că-s cu mașina, Nicolas. Da, cu țap. E și un țap la domnul? Vai, dar ce-abia știe, bă. Vai, dar și pretenții de valutist ai tu mai nou. Băi, cocktailul fancy, băi, din revistă. Da, dar ce să-i faci? Trebuie să fii un pas cu moda. Băi, sigur, te văd eu când ți-o voi tăia din alocație. O să mai fie un pas cu moda. Și dacă stai și internetul, tot aceeași bine o să fie. Vine băiatul, vine. Aleu. Ioi, scuzi. O halbă la domnul gigant. Un cocktail la domnișorul. Yay! Yum. O, două, trei halbe la domnii. Merci, garçon. Merci. Și un țap la domnul. Dic țapul. Bă, you fucking asshole, crack addict și cocalară. I-am zis un țap de fucking bere. Ce dracu să fac eu cu catul ăsta? Păi da, tu ai zis un țap. Da, un țap. De bere. Eu am auzit un țap. Da, băi, asta am zis, băi, țap. Da, băi, asta l-am adus, uitați. Foamne. Băi, nu se poate, băi, Nicola, schimbă-mi-l. Ne, nu pot acum, că l-am văzut pe casă, gata. Și apropo, mai este toată berea aia cu țapă, că e țapă, e viu. Apropo, nu mai puteți servi astea. Băi, Nicola, eu nu pot accepta asta, băi. Nu se poate, domnule, scoate-l. Băi, ți-am spus și l-am adus, uitare, e acolo. Băi, Nicolas, când te prind, te ia mama dracului. Eu ți-am spus un țap de bere. Nu se poate. Dar marfa vândută niciodată nu se schimbă. Așa e, Adrian, copilul minune? Așa e. Să știi și la dușmanii mei ce pulă îi dau la toți. What the fuck? Dar lăsați, nenea, că luăm acasă. Poftim? Are you kidding me right now, nu? Uita și prietenosă-i. O să am eu grijă de el. Doamne, băi, de toate animalele astea ți găsești, bă. Țap, porc, nu vrei și tu un câine, mă? Nu, mă, că avem deja destul acasă. Da, aveai deja doi. Ăia nu s-ai doar, știi? Și s-a lui șeful meu. Și eu vreau... repetă ce am discutat mai devreme când am intrat la firma aia, șeful. Care? Că mă plec să pitin cu șoșa acum. Stop breaking the fourth wall, Floyd, și nu fă chestiile astea amenințătoare, că iar închidă lui șeful ăsta. Dar nu mă interesați, domnule. What the fuck? Mă doare în pulă. I will break the fucking fourth wall if we have to. Listen, I don't wanna... What the fuck? Vezi, ți-am spus eu că ți-o închis ăsta. Futu-ți Dumnezeu! Reluăm. Doamne, nu mai zic nimic. Repetă-le. Nu, mă, că m-am îndrăgostit de el. De cine? De Neluțu. Neluțu. Băi, Lele, unul la mână că e fucking țap, deci e ied, deci nu e miel. Iar doia la mână, ia-ți gândul. Dacă nu se rezolvă cu doia la mână, eu cred că ar fi cazul să spun și o mamă de bătaie. Că nu e greu. Da, vă rog. Please. Asta nu-i replica pe care trebuia să-și facă țapul. Mai higher. Copchile, uite-te atent la mine, ceea ce îți voi spune eu toată viața mea. Țapul ăsta, sau ied, Neluțu. l-o să stea in my house niciodată. Băi, auzi? Niciodată. Păi
iertă-mă, până mea, pula lui băta aia! Nu se rușe! Deci tu faci un copil nevinovat? Băgați-ai pula lui băta aia, trapezistă! Dă-te dracu de acolo! Odată dacă te mai sali la șeful, nu știu ce-ți vă face. Da, pula! Bă, nu te-ai săturat de Național TV, bă! Te uiți la filme indiene? Da, dar ce vrei să mă uit eu? Pe porno? Mi-a tăiat nevastă mea chiar direct telefonul ieri. Dumnezeu există. Asta ce vezi, mie ce sunt mai pe porno pe ascuns. Băi, nu fiți atât de proști și păsați și mie popcornul ăsta aici. Nu fiți nebuni. Vai, Mieluțu și Dumnezeii biserica m-am tăiat din Mieluțu. Blesteme! Bă, ce bine m-am simțit acasă. Fraților, m-am întors... Hă? Nu se poate! Ce Dumnezeu s-a întâmplat aici, bă? Au trecut rușii! Blesteme! Băi, Florine! Și-un Brudi! Ceapa voastră azi din Behleri! Scoală-mă, familie! Ce dracu ați făcut? Ce pula mea arași, bă? Zdreață! Dar ce? Eu? Ce dracu e aici, bă? Nu, ce dracu e aici? Ați făcut toată bucătăria! Eu? Bă, eu nu mai țin minte că am fobat. Da, eu am căzut paralizat direct pe jos când am aflat de ăsta. Taci, bă, că v-am prins pe toți în flagrant. Să vezi ce muie vă dau eu la toată lumea că mă prind ăsta. Dați-o leacă, stați că vin, mă duc acum imediat. Dar pe mine și pe Florin, dar ce? Bă, ce? Doamne, eu nu cred! Vai, Mieluțu și... că său, Dani! Da, animal de companie, auzi! Copchile! Da! Bă, ți-am zis, ai grijă de țapul ăla, bă, terbeteul dracului! De Nieluțu? Nieluțu, da! Tocmai a devastat toată bucătăria! Hai, bagajele and fucking out! Dar de ce, bă? Caput! Charles! Bayer Godigos! Goodbye! Bă, dar n-am făcut nimic! Bă, tu ai văzut cum arată bucătăria, bă? Zici că a fost minerea de acolo! Dar Nieluțu a fost aici cu mine tot timpul. What the hell? Fai, mă, nu cred, mă, dar nu cred, mă! Hai, nu mai tot deranjați că noi jucăm pe fucking PlayStation. Bagă Nieluțu! Hai, steaua lui de Nieluțu și biserica mamii voastre azi de proști. Ca un nou născut, fraților. Nu! Tabloul meu cu Shah Khan! Nu cred! Bogdane! Te nenorocesc! Ascunde-te că te omor! Vei să nu mai transmiți niște chestii de violență? Ești prost la cap? Ce dracu-i cu tine? Băi, pe mine nu mă interesează! Pardon! Mă scuzați, doamnelor și domnilor. Da. Se mai întâmplă să-și mai răgușesc. Nu mă interesează, domnule! În secunda asta fugi și te ascunzi! Ia, reîntoarce înapoi ăsta ca să nu mai Da, hai să reîntoarcem înapoi ăsta ca să nu mai facă șeful pe alarmat să... Știi tu, să facă amenințările astea. Băi, deci m-am săturat că mă închizi ăsta! Nu, mai închide! Pe că ți-ai învățat lecția, nu? Da, mă, am învățat lecția. Reluăm înapoi. Eu? Dar ce am făcut? Nieluțu! Nu se poate, gata, până aici! Copchile! Ho, mă, domnul Chuck Norris, calm, ce-i? Auzi, parcă aș fi de o seamă. Ce îi? Iedul tău? Adică a tău mi-a mâncat ceva. Știi ce? Nu. Știi ce? Tabloul meu cu Shah Khan! Gata, până aici! Nieluțu, ai zburat! Băi, dar parcă Nieluțu a fost aici cu mine tot timpul. Ce? Nu, ce, băi? Eu cred că sunteți paranoia, nenea, trebuie să vă faceți un control. Hai, lăsați-ne că jucăm șah. Șah, Nieluțu! Și nu cred, bă! Vai! Nieluțu! Biserica mă uită ia de asta și pe teșegul! Animal! Nieluțu!
Bă, șeful pune pe Pro TV pe 3 că începe meciul. Stai că acum. What the fuck? Televizorul e băgat în priză. Totul e bine. Sau are telecomanda asta e cam sticată în parcă? Eram sigur. Nu cred! Nu cred! Eu cred că pelele o să facă mai mult de muci. Atențiune! Dați volumul mai încetul. S-ar părea să nu mă placă ce aud eu la gura mea. Blestemă! Copchile! Da, ce-i? Diedul ăsta tău! E mielul, mă! Îți fut o pală peste capăt de fac de mama dracului de proști ești. Îi miel diet toată ziua și mi-a mâncat carapeaua și telecomanda. Îți sparg, bă! L-am prins, uite-l! Despre cine vorbiți? Cum despre cine vorbesc, bă? Dă pitul proștilor. Dealuțu! Uite-l! What the fuck? Denea, eu cred că ați nebunit de tot. Blestemă! Voi doriți ceva, că am eu treabă. Da! Uite ce treaba mea! Gata, nu mă interesează! Eu îl duc în târg și vând! De când a apărut țapul ăsta aici, parcă-i zonă musculară! Dar cât te teleportat tu, bă, Neluțu? Ia, come with me! Băi, Denea, dar te rog! Nu crezi! Dar ce e aici, mă? Las-o dracului de treabă! Te duc eu la piață și te văd biserica? No fucking way! Băi, ajung acasă din nebun cu tine, mă, pizdă proaspătă. Doamne, zău, mătii. Dar stai! Ce crezi tu, băi? Dacă nu te pot duce în târg, nu te pot vinde, te vând eu pe internet, bătică ăsta. No! Unde-i mouse-ul? Blestemă! De-auți o zi o rugăciune că ai plecat, că altfel stai capul. Deluțul nu ar putea fi că a fost cu mine și cu dumneavoastră tot timpul. Vai, Deluțul și... Te căzălă! Eu cred că sunteți paranoia, Nenea, cred că sunteți nebun. Lasă că pun și fără mouse. Control E. Watch this, Deluțul. www.sellkid.com What the fuck? Nu mai ai nici tătătura, bă? Nu mai pot! Nu mai pot! Lasă-l, mai Neluțe, că e nebun, nu știi că n-ai făcut nimic. Așa că n-ai făcut nimic. De aici, poate copita. No, ce serviți, domnii? Băia de aici, un sap aici, mai pizdă proaspătă. O, ce bine! Doar că tu ai de cazurile alea. A trebuit să-ți fac și eu payback-ul cum ai făcut tu mie. Așa că, ia! Succes, Nicolas! What the fuck? O dată aviatoare! Ok? Ok!